Salutare prieteni și bine v-am găsit la un episod de Witcher 3 Wild Hunt. Să continuăm. În episodul anterior, după cum știți, am aflat mai multe chestii despre Tamara și Ana. Ele au fugit de la baron pentru că baronul se purta destul de urât cu ele și nu au dispărut așa cum ne-a zis baronul la început. După aia am aflat și că a avut un fiu pe care l-a avortat. Am mers să-l dezgropăm, dar acolo am dat de o creatură, ea fiind copilul baronului și a nevastă-i, Ana. Bineînțeles că cu un act vrăjitoresc de-a lui Geralt am, nu știu cum să vă explic, am făcut din acel mic monstruleț un fel de, nu mai știu cum îi zice, ceva cu lânge pe nas, să mă arătăm să dacă nu mai știu, un limborchin, ceva de genul, care ne-a arătat calea înspre a afla mai multe informații despre Ana și Tamara, unde au dispărut ele. Am ajuns la niște săteni, sătenii ăia ne-au dat foarte multe informații, cum că Ana a fost atacată de către o fiară foarte feroce. Ați văzut că am găsit și un cal acolo care era mort, calul ăla a fost atacat de către acea bestie și trebuie să aflăm mai multe chestii despre ce s-a întâmplat acolo, iar Tamara se află undeva prin Oxenfurt. După cum puteți vedea acolo în dreapta, find Tamara, the Baron Daughter in Oxenfurt. Dar mai întâi trebuie să mergem să vorbim cu baronul. Hai că mamă, eu v-am detaliat oricum și în descriere cât de cât, ca să înțelegeți mai bine. Și trebuie să mergem la baronel. La baronel. Arătanța. Marătanceta. Aici, ăsta e Oxenfurt. Aici trebuie să ajungem noi. Nu știam de ce mi-apare acolo când eu trebuia să vin aici. Ca să luăm așa în ordine, să vedem ce mai are de zis baronul. Mărlănoiul. Ați văzut că i-am bătut acolo, bam, mi-am dat să zacă că baronul era nebun, ceva, a luat foc acolo și lui nu-i păsa, pur și simplu nu-i păsa. Nu-i păsa de ce se întâmplă. Sper că m-am auzit cam, se aude cam încet, am văzut, o să-mi țin microfonul puțin mai aproape de gură. Mă aud mai încet pentru că am dat microfonul puțin mai încet ca să nu se audă zgomotori pe fundal. Ca să fie treabă. Și da, am văzut că se aude puțin, da, chiar acum să modific. Da, super, nu s-a văzut jocul, oricum nu am făcut mare lucru decât am venit până aici, la baron, de la cabana aia părăsită, să zic așa, unde erau acei seteni, nu era părăsit de niște seteni, dar nu știu de ce nu mi-a capturat și jocul. Am dat un restart la OBS și văd că merge acum de minune. Da, ați văzut o leacă negru oricum, asta e viața, așa e la mine. Să mă arătam, trebuie să am o leacă de ghinion, că n-am ghinion nici Leanus. Hai să vorbim cu baronul. Să vedem dacă este în regulă sau cine știe ce se mai întâmplă pe aici. O să luăm și aceste notice board-uri. O să le lăsăm aici. Sper să nu dispară, să nu le fac prea târziu, doamne ăștia. Stablehand pulled you out of the fire. E ăla de la... De la m-a ajutat cu... să scape din grajd. Din hambar. Sau grajd, duceți cum vreți. Nice. Mă gândeam și eu când îmi dă și mie o recompensă că ea m-a ajutat. Uite că mi-a dat recompensă nu. Witcher, a word, please. Ascult. What is it? That night when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside. What did you and the Baron do? Gotta ask the Baron about that. Speaking of which, know where he is? Garden. Spends a lot of time sitting there, the place. Drunk. No. Don't drink, don't eat. Just sits. Ok. Pare că baronul e ceva mărlănos și nu vrea să facă mai nimic, nici să mănânce, nici să bea, nici doar să jos și se gândește. Bineînțeles că ar trebui să se gândească la câte lucruri el a făcut. Din cauza lui, uite că avem aici o notiță. Love letter. O fi de la ăsta? Mai de răspuns bani. Da. Ana. Asta cred că e de la Ana primită, da. Ok. Așa. O să o citesc eu după aia pe filmare ca să nu stăm 15 ani. There you are. See the hollyhock there? The violet blooms. Brought the plants here from Nazaire.
Anna had read some story, insisted on having them. Spent hours tending to them, trimming, pruning. She was so content at that. And them, the frilly ones, are called birds of paradise in Zerrikania. But Tamara called them dragons of paradise. She adored them. Damn shame I'll never learn which blooms would please Dea most. Though it's good to know her spirit's free. Your loss. It must hurt. Bad. But there wasn't anything we could do. No. Not now. Not anymore. It was too late. That was clear. Should have acted earlier. Taken them all from this damned felon. In this hole. This Reesty mire. Nothing could go right here. Ok, deci vorbim despre familie. Got some information about your family. You've learned something? Normal. Fiindcă câte? Let's go inside. It's a bit chilly out. În sfârșit s-a ridicat și Marlenoiu. Haha. Any news for me? Your daughter's in Oxenford. Exact ce v-am zis la începutul episodului. She all right? In good health? Safe? Why haven't you brought her back? Never offered to do that. How do you know she's safe? You see her at least? No, but I talked to the man who helped her escape and then took her in. Tamara is safe and sound. From what I gathered, she has no desire to see you again. No intention Am to uitat să vă return. zic, oamenii au ajutat-o I pe shan't trust Tamara some să ajungă acolo, în Oxenford. I shan't trust whoever it is helped her. I need to know for certain she's safe. Ok, are nevoie de o dovadă ca să știe că e în You must be siguranță. sure. See her yourself. I shan't believe anyone else. That much I can do. I'm grateful. Take this. Call it enticement. Ok. This might prove useful. What is it? Și ne-a dat un fel A de letter of safe conduct. Ever since scrisoare care the să ne permită să intrăm acolo. Delta, they made it damned hard to get to Novigrad without one. Very well. You were to find them both. What of Anna? Learned anything? Nothing yet, but I'm on her trail. Well, what are you waiting for? For you to tell me about Ciri, like we agreed. Fine. A word once given. When Ciri was on the mend, we took her out on a hunt. Thought a bit of galloping would warm up her limbs, gone stiff from so much bed rest. Ia să vedem, povestea continuă aici That cu lass of yours, Ciri. pure luck in the flesh. To hunt down a wild boar that Ia să vedem. size, why, worthy of one of King Foltest's feasts, where he's still among the living. Ciri, come! Our haunt should be yours as I see it. Oh, you done well, lass. Not bad. Not bad at all. But who goes boar hunting with a sword? No bow at hand, no spear. My sword was all I had. Well, you brandished it beautifully. Where'd they teach you that, anyway? Hai să zicem, Kaer Morhen. At Kaer Morhen? Witcher school there, aye. But they only took lads, as I recall. I'm not a Witcher. Încă. I'm not a witcher. Just grew up there. I believe it, seeing how you swing that sword. Know any of them potions? Not so much. A bit. Because you see, at times I get this pinching back here. Shut it, Egrin. Nobody cares about your backside. A woman could swing a sword. I've knowed one. But never seen a lady mount anything but a cock proper. All tipsy on horseback. Nothing strange on account they bloody mount them sideways. Perhaps you'd care to wager? Think you can outrun me on an horse? Naturally. What's the stake? Black mare. The one in the stable. Oh, that won't do it all. Ia să vedem, o să fie super. Ia. What's a problem? Well, that's an awfully gloomy face. Too much of a coward to race a woman? The horse is mine. Ok.
To race Haide. the Baron himself, I'd consider it an honor. Oh, Oh, that'd be a sight to behold. Would it ever? Done. But if I win, I take your sword. și dacă Agreed. câștig eu? I'd not drink any more this night. You'll want your head about you. And we start at daybreak. Bun. Cursa malefică cu domnul baron. Astea sunt părți din ce s-au întâmplat în trecut. În părțile cu Siri. Și chiar e mișto, adică chiar s-au gândit bine băieții la chestia asta. The day dawns. Ready? As ever. Am mâncat niciodată. First one to the tower. Ok, hai să luăm... Mă gândeam că trebuie să aleg. Ok. Haide. Asta că nu mai știu traseu eu așa. Your sword is mine. That'll be the day. Bine, l-a dus pe acolo și m-am dus pe aici. Poate nu e bine pe aici. Eu știu. Mă duc după alea, să mă arăt anța. Să vedem dacă e bine sau nu e bine. Mă gândesc că duc amândouă la aceeași... Da, e bine, e bine. Un fel de scurtătură asta. E, ce-o șansă, brodere. Easy. You're wind, not woman. Worthy of the best horse. The mare is yours. Thank you. What? Oh, Another chance to win. ciocărbilos. Și atât? She screamed like a mad woman. In an instant, all had forgotten the wager. Every man ran to save his skin, even were it to break his neck. And they make it? Some, aye. Others were not so fortunate. But what happened then? I must say, Witcher, seen a lot, but nothing like this. Never. Uh-oh. I know that look. You're a fast learner. You'll know the rest once you find my wife. Working on it. And making piss-poor progress. They split up. Hadn't considered that possibility before. But don't worry. I'll find Anna too. Și pe ăsta putem să jucăm și Gwen, super. Hai să mai aflăm informații. Heard anything about there being witches in Velen? I pay no heed to peasant babbling. Common folk see witches, wizardry, devils, and who knows what the fuck else every which way they turn. How'd you wind up here? Just curious. It's no secret. I was a Temerian soldier. My unit smashed at the war's start. Soon after, we lost hope of regrouping, driving the foe back. Those who remained wandered north. Others, deserters or merely broken men, joined us. We were a snowball rolling down a slope. By the time we reached Crow's Perch, I commanded a sizable force. Just march into the fortress, make yourselves at home? With Nilfgaard advancing, the local lord had fled, abandoned the Perch. Once this war's over and Nilfgaard's victorious, the Black Ones will grant me a title. All talk of a self-proclaimed baron will cease. Să ne lucrez cu Nilfgaardienii. Can't help wondering why you made a deal with the Nilfgaardians. What could I do? Cast myself at them and die a hero? Fuck a hero's death. Fuck death. Rather live as a traitor. Ere long, none will remember it. Temeria is no more. There's naught left to betray. The local Nilfgaardian garrison doesn't look that strong. What of it? Even were I to attack, cut them down to a man, others will come soon. Black Ones will flood this land, take control before long,
Sure as we've all got arseholes, they will. Ok, hai să jucăm și Gwent. Ever play Gwent? I do. Să dăm să zacă frumos. So, I usually win. If you've a deck, sit down. Outplay me, and I'll give you one of my unique cards. Oh, How's that for enticement? sună bine. Dacă îl putem bate, bineînțeles, cu butonul magic, știi? Butonul magic și doar atâta. Ia uite. Ia uite. Ia uite ce frumos l-am bătut. Ăla-i. You won. A man's only as good as his word. Take the card. I fear Velen's short on worthy opponents. Boat builder in Oroton might be one. There was also an old soothsayer. Lived east of here, near the windmill, last I heard. There's a lad, about as reasonable as an old mare, but he plays a devilish hand. In fact, I don't rightly know that you're ready for him. Bun. Gwent Velen Place. Da, nu cred că o să ne ocupăm noi acum de misiunea asta. O facem puțin mai târziu. Da. Cred că o să mergem, dacă mai avem timp din acest episod. Ia. Cred că mergem să o găsim pe Tamara. Acum, cred că a venit momentul să mergem în Oxenfurt și după aia o să ne ocupăm și de... Cred că va mai dura misiunea asta vreo 2-3 episoade. Taci, mă, copile. Nu mai știu ieșirea. Nu mai știu ieșirea, mâncați așa. Bun, hai să mergem, să mă răgem în Oxenfurt, guys, să mă răgem în Oxenfurt. În Oxenfurt. Avem o grămadă de treabă de făcut, dar vreau să termin cu misiunea asta. Cred că încă un episod. Sper să meargă treaba. I'm listening. So, Wait, Witcher! Ia uite că a venit asta după noi. Will you give her this? Ok. O păpușică. ragdoll. Ok, domnule baron. Să vedem dacă va primi. Mai întâi și mai întâi. Bă, uite că... Dar nu știu dacă ne reapare asta, ia. Dar nu pot să înțeleg. Mi-arată că aici ar fi un ferat, dar niciunul. Ok. 2 secunde, prieteni. Așa. Cred că ea, nu? Ce fac? Asta e stricat, am înțeles. Nu știu dacă am un silver sword mai bun ea. Steel sword. Da. Mai jucăm așa, ce să facem? Asta e viața, brodere. Ok, o să mergem în Oxenfurt acum, ia să vedem, ne teleportăm aici frumos, ne teleportăneș. Izlianos, Pizlianos. Bun. Altă dată că nu este timp, trebuie să mergem să o găsim neapărat pe Tamara, iar în episodul următor trebuie să investigăm
chestia cu soția baronului, să vedem ce s-a întâmplat cu ea. Pam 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 pam. Parara pam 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 pam. Uite că s-a deschis și asta. Nice. Dar de ce nu pot să săr? Nu pot, hai, știu că poți, nu poți. Mamă, era să dau cu decesul, să moară Bibi. Era să-i dau cu deces, mâncați și gura ta. Era să dau deces. Așa, le-ai pe sus acum, mișto. Roacă, ce-mi face el mie? Asta e mișto la jocul ăsta, că putem să mergem pe unde vrem noi. Bine, aproape pe oriunde. Uite, aici nu ne lasă. Urcă Geralt puțin. Da. Ok, cred că ăla e podul, da. Oxenfurt. Avem aici Nilfgaardieni. A, nu, ăștia nu sunt Nilfgaardieni, nu sunt. Am mâna cu țâs, frate, aici. No passage. Eram sigur. Case of the plague surface in the city or something? The plague? No. We're to not let folk in the city. It's an order, so I don't, unless someone's got a pass. Who ordered the city gates closed? Word is the king himself. Doesn't want paupers and refugees pissing all over his beautiful city. Apart from which, when folk can go hither and thither, always a chance some spy will slink through. This way, spies got it harder. So, no pass, no passage. Ok, am înțeles. What kind of pass are we talking about? Well, a normal one. A transit pass. Who issues them? How should I know? I'm a lowly soldier. I've got a pass. Am parola, brodere. Let me look at that. Missing a seal, the red one. Impossible. Department of Civil Defense forgot again. They're really off their heads these days. Happens, so be it. You may come through. Come through. Nice. In a hurry. Și bun venit în Oxenfurt. Un oraș mare, vreau să zic. Și unde o să ne petrecem timpul foarte mult de acum încolo pe aici. Nu atât de mult, dar să stăm ceva. Hai mai întâi să vedem dacă putem găsi pe Tamara. O să mă duc pe jos direct așa frumos șlianos. Stă bine orășelul, sincer. Avem și un notice board aici pe care nu o să le iau acum. Ar fi aici, cred că e înăuntru. I'm looking for Tamara, the Bloody Baron's daughter. Your brother said I'd find her here. Wojtek sent you, sir. How else would I know she was here? Wait a moment. I'll fetch her straight away.
Aha, uite o pisicuță. You're looking for me, and who might you be? My father sent you? Yeah, to see if you're still alive. And well. I'm Geralt of Rivia. I'm quite alive and extraordinarily well, Geralt of Rivia. Better than I've ever been in this rotten life of mine, and now that you've seen me, I bid you farewell. Wait. We've nothing more to talk about. Got every right to be angry at your father, but he's worried about you. Este îngrijorabil, fetișcană. I have Nu știam a că right. parcă aveam Thank un you alt... kindly. So good to have the approval of his hired thug, and my father worries only about what to get soused on next. He's no saint, that's clear. But he's got the whole province on its feet looking for you. Finding you and your mother, seems to me there's nothing more important to him now. I know evil men. He's not one of them. Shame he never showed such concern before, especially for my mother. He made a mistake and knows that. I'm not defending him, just saying that maybe he's come to realize what he's done, and what you mean to him. Oh, wonderful. I'll bear that in mind. Did you really come all the way here just to tell me that? Before I agreed to look for you, your father told me his version of events. Tell me yours. Mine? It's dull as life amidst the swamps. My earliest memories are of a drunken father lying under the stairs, caked in mud and clutching a bottle. Next dozen years, pretty much the same. Father would drink, disappear for days, then come home in a rage and send furniture flying. Thank the gods for war. I was glad every time they sent him off. And the quarrels. I remember him screaming at Mum, the thuds as he beat her, then her sobbing. I'd hide under my bed and long for silence. That's the long and short of it. Multiply by 19 and there you have my life. Finally we'd had enough, Mum and me. He crossed the line and we fled. Ce se întâmplă cu mama ta? Wojtek claims your mother had strange marks on her hands, and that a monster dragged her into the woods. That true? We were riding towards the river. Suddenly, Mum cried out, bent over, almost fell off her horse. I rode up to her and saw something strange. Her hands were on fire. And then that creature leapt from the woods. I don't know what it was, but it roared so fierce my nose bled. I saw it topple trees. I've never been so scared in my life. And that thing grabbed my mum and disappeared into the woods. I wanted to turn back, go after them, but the horses panicked. Now I don't even know if she's alive. I don't mean to pry, but I know your mother had a miscarriage. His doing. Vorbim despre avortul He pe care l-a shoved her, făcut. she fell. That's how it started. We were alone, no one to help, blood everywhere. Worst night of my life. Sorry. Must have been hard for you both. Mum was in shock. She was raving that it was better this way, that she never wanted the charge. Must have had a fever. She was losing blood the whole time. She didn't want the child? Said she'd sooner cut open her guts than bear another child from his seed. Ce vrei să faci de acum? What will you do now? Find my mum? You realize that might not be that easy. Don't worry, I'm not daft enough to believe I can do it alone. I've got some new friends now. Powerful friends. They'll help me. Da, despre tatăl tău? What about your father? Who? Oh, him. I don't care. nu prea îi pasă, sincer. That bit of my life? Forgotten it already. Vedem cine sunt acești prieteni. Who are these friends, if it's not a secret? No secret. Heard of the Church of the Eternal Fire? A priest helped me contact the Redanian witch hunters. Righteous, brave men. They'll help me. Well, well. A witcher. Never thought the Baron would stoop to hiring a monster slayer. Though I hear you're good at tracking things down. Glad you know who I am. Haven't introduced yourself, though. Graden.
witch hunter in the service of His Royal Majesty Radovid of Redania. I'm certain you've heard of us. Rings a bell. If the Bloody Baron sent you to fetch his daughter, you'd best face it. You will fail in your task. I appreciate your concern, but I don't need it. As for Tamara, she can make her own decisions. Exact. Noble of you. A killer for hire abandoning his bounty for the good of another. The hunters and the Church of the Eternal Fire thank you. So the Baron hired a witcher to find his daughter. Interesting. Desperate fathers have been known to do a lot to find their daughters. Unexpected from a witcher. I thought your mutations cleansed you of humanity. Stripped you of emotions. You don't need mutations to strip men of their humanity. I've seen plenty of examples. Where are you gonna take her? Tamara must rest. She's had a harrowing experience. When the warmth of the Eternal Fire has restored her strength, we shall see about finding her mother. Before you go, your father asked me to give you this. Hai, dăm păpușica. Clara? Father told you to give me Clara. Funny how he thought to buy me back with a memory. Tell him one gesture could never make up for a ruined childhood. So long, Witcher. In spite of all, I'm grateful you gave me a choice. Didn't force me to go back to the tyrant. Hope you know what you're getting yourself into. So long, and good luck. And good luck, pisicuțo, tu ești de Viena. Mara Stranger. Ana Stranger. Stranger. Bineînțeles că s-au datat și misiunea. Hai să mergem să vorbim cu baronul despre Tamara. Din ce mai are de zis. Param pam param pam. Se pare că vor pe cont propriu să meargă să-și găsească mama. Bineînțeles că va veni momentul în care o vom ajuta noi. Tot noi o vom ajuta. Vreau să fac finalul cel fericit, sper să-mi iasă de data asta. Data trecută știu că nu. N-a ieșit, o să vă zic și finalul trist, dacă va ieși cel bun sau dacă va ieși cel trist. Eu voi zice pe cel bun. Asta e o misiune destul de interesantă. Misiunea asta cu Family Matters. Și misiunea e foarte lungă. Încă mai avem de lucru la ea. Încă nu s-a terminat. Dar vreau să ne ocupăm de misiunea asta și după aia să le luăm de alea secundare. Sau vedem cum facem. Vedem. Cred că e înăuntru baron acum, da. I'm listening. What do you come to me with? Gave Tamara your gift. How'd she react? Probably not like you'd have wanted. She threw the doll Probabil away. că nu cum ai vrut tu. Threw it away? Oh, gods, I hoped, despite all... Oh. Well, what of Anna? Still don't know anything specific, but I'm on her trail. Well, will you stand there like a knob? Find her! O să încerc, domnule baron, o să încerc. Bun. Cred că o să continuăm cu ultima parte în episodul următor. Văd că misiunea asta nu mi-arată unelte să merg, adică să investighez toate rămășițele. Venen fan de Baron Knife. Nu știu de unde aș putea să încep. Nu mai țin minte exact cum funcționa aici, dar om vedea. În episodul următor, bineînțeles. Hai să ies și eu afară, până una alta.
Mamă, iară, m-am încurcat să moară tanța, urăsc clădirea asta, jur. Da, eu am ajuns undeva prin mamă, să moară baby. Să moară Bibilanos. Încurcate clădirea asta, fără mișto. Așa. Amin. Da, prieteni, cam asta a fost episodul, sper că v-a plăcut, nu uitați, dați acolo un like, un subscribe și un share. Eu am fost Mitică, toate cele bune, respect, pa, pa!